echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre proiecție. M-ați întrebat unii dintre dumneavoastră ce se întâmplă atunci când cineva face un lucru sau spune ceva și nu recunoaște că a făcut acest lucru, că spune că a spus ceva anume, în mod special menit să deranjeze. E bine, se numește ca mecanism proiecție. Proiecția este tot un mecanism de apărare, ca și negarea, în care ceea ce trăiesc eu nu pot să-mi asum ca fiind adevărat, ca fiind al meu, că am făcut eu. Și ca atare îl deplasez și îl proiectez la celălalt și spun că celălalt a făcut sau a spus lucrul pe care eu l-am spus. Pentru mine nu este în regulă să fac acest lucru. În ochii mei, eu nu pot face acest lucru. Știu că nu este bine, dar celălalt poate să-l facă. Pentru că celălalt, făcându-l și nu eu am motiv să-l acuz pe celălalt că este rău, că a făcut un lucru rău și urât, dar nu mai sunt eu vinovat. Aceasta este proiecția. Iar proiecția este un mecanism de apărare pe care îl avem cu toții, doar că la personalitățile armonios dezvoltate, proiecția este, hai să spunem, nesemnificativă, adică nu aduce prejudicii nimănui. Proiectăm în momentul în care ne simțim amenințați, în momentul în care ne simțim nesiguri și atunci proiectăm, ne gândim că ceilalți au făcut, ne gândim că nouă ni s-a făcut, dar noi nu vedem ceea ce noi am făcut, ci credem, sincer, că ceilalți au făcut. Proiecția în personalitatea armonios dezvoltată nu este amenințătoare pentru nimeni. Este un mecanism de evitare prin care, în situațiile tensionate, care presupun, de exemplu, rușine sau vinovăție, sau ambele, ne oferă posibilitatea să drenăm toată tensiunea psihică și emoțională ca să putem să evaluăm și să decidem ce se întâmplă mai departe. În zona de psihopatologie, unde nu există partea de empatie și individul nu se gândește că celălalt ar avea de suferit, că poate lucrurile stau și altfel decât s-a gândit. Pentru că vorbeam într-o ediție anterioară despre această rigiditate mentală. Am vorbit despre rigiditatea mentală a narcisicului, însă ea este o caracteristică a psihopatologiei. Nu doar narcisicul o are, ci și celelalte tulburări de personalitate. Proiecția vine ca un mecanism automat. În această bulă închisă despre care am vorbit, în care există unicitatea perspectivei, singura idee, singurul adevăr, nu mai este nimeni, toți sunt doar obiecte, sunt doar eu. Există foarte multă nesiguranță, pentru că dacă nu ar fi nesiguranță, această bulă nu ar exista. În momentul în care o persoană armonioasă, armonios dezvoltată, o persoană echilibrată, psihoemoțional, are încredere în ceilalți oameni, îi percepe pe ceilalți ca și egali ai săi, bula aceasta nu există, se disipează. Cu cât mai mult există această parte de retragere față de societate și de oameni, această lipsă de încredere,
cu cât este mai acută, cu atât bula este mai restrânsă și mai opacă, mai rigidă. Noi avem acest, mulți oameni îi spun zid de protecție. De fapt nu este un zid de protecție, este mai degrabă ca o membrană semi-opacă. Ea este flexibilă, este mai apropiată de noi, permițându-le celorlalți să ajungă mai mult la vulnerabilitățile și sensibilitatea noastră atunci când sunt oameni în care avem încredere și este mai deschisă la o distanță mai mare de vulnerabilitățile și sensibilitățile noastre atunci când ceilalți sunt străini sau sunt relații mai reci, relații pur conjuncturale, de socializare și atât. Însă întotdeauna ea este permeabilă. Ea lasă să pătrundă de la ceilalți către noi și lasă să iasă de la noi către ceilalți. Acest flux ne permite în permanență să ne adaptăm și să ne readaptăm situațiilor, condițiilor, oamenilor pe care îi întâlnim, inclusiv ne permite să învățăm din greșelile noastre și din experiențele pe care le trăim și totodată și mai ales de la oamenii pe care îi întâlnim și îi cunoaștem. Când vorbim despre psihopatologie și avem în vedere această rigiditate, bula este foarte rigidă și foarte opacă, ea nu se mișcă. Ea este la o distanță destul de mare față de persoană și este complet opacă. Nu intră nimic, nu iese nimic. Nu există încredere față de ceilalți. Ca atare, nu are cum să existe asumare. Pentru că această bulă opacă menține infantilizarea. Bula a fost creată la momentul la care individul era copil. A fost copleșit de situație, a fost copleșit de mediu, a fost rănit, nevoile lui psihoemoționale, psihice și emoționale împreună au fost abuzate, intruzate, dar nu hrănite, nu satisfăcute. Ca atare, această bulă s-a format într-o perioadă de infantilitate. Creându-se atunci și rămânând opacă și rigidă, nesuferind schimbări, apropo și vis-a-vis de oamenii care spun eu nu m-am schimbat din adolescență, am rămas la fel, deși are 50-60 de ani. Este o problemă și o problemă mare, pentru că asta presupune exact această rigiditate despre care vorbeam. În momentul în care nu există această schimbare, nu există evoluție, nu există adaptare. Ca atare nu are cum să existe nici asumarea. Asumarea înseamnă să am un set de valori în care să știu și ce este bine și ce este rău. Asumare înseamnă să aleg să fac ceva, să aleg să fac un lucru sau celălalt. Îmi veți spune, din moment ce îl faci, înseamnă că ai ales. Ei bine, nu. Pentru că în infantilitatea psihopatologiei nu există alegere. Există neputință și există impulsivitate. Un copil între 3 și 5 ani nu alege. Chiar dacă teoretic, cognitiv, la nivel de adult, ar trebui să știe principiile, valorile sănătoase, ar trebui să facă diferența între bine și rău. Acest eu, fals eu, imatur, a rămas mic. Ca atare nu are conștientizarea valorilor de bine și rău. Nu are filtrele prin care să gestioneze emoțiile, situațiile dificile, să diferențieze între relațiile importante și cele mai puțin importante, să diferențieze între priorități, să diferențieze între diferite consecințe ca să poată să aleagă.
Totul este impulsiv, spontan, pe o emoționalitate negativă, că am vorbit despre faptul că nu are empatie. Nu are empatie, nu are emoții pozitive, nu-i rămân decât emoțiile negative. Pe un fond de lipsă de valori, de o slabă conștientizare a realității, pe o lipsă de capacitate de alegere, pe o inconștiență privind consecințele, nu realizează că există consecințe, nu le poate anticipa, nu le poate cuantifica, nu le înțelege ca atare, ele nu există. Păi dacă am un copil la 3-5 ani care nu are principii și valori, care nu anticipează consecințele, că nu le înțelege, nu poate evalua riscurile pentru că nu are cum aș putea să-i cer să-și asume un lucru făcut impulsiv, care constată că a fost greșit numai după ce vede rezultatul? Știți cum fac copiii între 3 și 5 ani? Mint. Sau spun, nu e adevărat, n-am făcut eu, n-am zis eu, nu, eu nici nu eram acolo. Exact același lucru face și patologia. Nu recunoaște nimic din frică. Și această frică, spre deosebire de un copil care știe că minte pentru că evită pedeapsa și evită furia părintelui, evită dezamăgirea și respingerea părintelui, tot din frică, dar are un scop precis al fricii sale, care se manifestă în acel moment. În psihopatologie, frica este atât de puternică încât anulează cogniția. Dacă eu am făcut asta și am făcut-o că așa mi-a venit și tu reacționezi atât de urât, înseamnă că eu am făcut ceva rău, ar trebui să fie vina mea? Nu e vina mea, nu pot să accept asta. Și se scindează. În termeni de specialitate psihologică se numește că se disociază. Se disociază între cel care a făcut asta și cel care este acum și discută despre asta. Știu, pare de filme, dar așa este. Se disociază atât de puternic între aceste două variante, omul de acum 5 minute care a jignit sau, nu știu, a lovit, poate, și omul care este acum confruntat, încât și-o șterge din memorie. Veți spune, nu este posibil. Cum este posibil să uite de la 5 minute la 5 minute? În funcție de cât de avansată este tulburarea, uită de tot sau uită mai puțin. Chiar dacă ține minte, simte că nu se vorbește despre el. Dacă totuși reușește să rămână acolo, pentru că de cele mai multe ori această separare, această scindare presupune inclusiv uitarea. Ca și cum, dacă îi ceri să răspundă pentru ceva ce a făcut, apasă un buton și devine cu totul altcineva. Dar, pentru că există această scindare și nu și aduce aminte că a făcut, sau chiar dacă își aduce aminte această situație, nu o simte ca și cum el a făcut-o, dar îi se cere socoteală, că este în situația în care cineva îi cere socoteală pentru asta, ceea ce face este să inventeze o poveste. Nu-și aduce aminte cine a făcut, de ce a făcut, care a fost motivul, nu-și aduce aminte pentru că s-a disociat,
își aduce aminte fragmente sau bucăți, nu în sine toată situația, dar este confruntat și trebuie să vină cu un răspuns și inventează un răspuns. Inventează un răspuns pe ceea ce ar părea logic că s-ar fi întâmplat. Păi, dacă s-a întâmplat o situație în care cineva a jignit pe altcineva, dar eu nu simt că am făcut chestia asta și nu eram decât noi doi, nu se poate să fi făcut-o decât tu. Desigur nu o spune cum o spun eu. Acest proces derulează în mintea sa, ce iese pe gură în discuție este: tu ai făcut-o, nu eu. Nu e adevărat, nu eu am făcut-o. Pentru că mecanismul de apărare presupune disocierea și mecanismul de apărare presupune: mă rup de orice aș fi putut face, eu nu sunt ăla. Eu nu sunt ăla, eu n-am făcut asta, ca atare, nu mi-aduc aminte, dar nu poți să fii decât tu. La fel se întâmplă în toate situațiile. În absolut toate situațiile, indiferent de gravitatea lor, pentru că pentru o persoană dezvoltată armonios, o situație amenințătoare este una gravă, serioasă, în care se întâmplă ceva care atacă tot sistemul de valori, toată relația, tot contextul, tot mediul, adică este ceva într-adevăr grav, pe când atunci când avem în vedere psihopatia, mecanismul acesta de disociere și de uitare apare la lucruri foarte mici, nesemnificative. Cum vă dădeam exemplu în ediția anterioară vis-a-vis de mersul la plimbare, pentru că vreți să schimbați ora la care să ajungeți în parc, va face o criză foarte urâtă, vă va înjura, veți spune: de ce mă înjuri? Nu e adevărat, n-am făcut-o eu nu te-am înjurat, ți s-a părut. Ba da, m-ai înjurat, de ce m-ai înjurat? Nu știu, nu e adevărat. Și de acolo poate să fie ori agresiv, ori să înceapă cu o ploaie de acuze și lucruri spuse care nu fac altceva decât să vă facă pe dumneavoastră să păreți groaznică, că vreți să-l puneți pe el într-o postură urâtă, în condițiile în care el este pur și nevătămat ca un copil mic. Iar dumneavoastră sunteți de dreptul malefică și rău intenționată. Sunt convinsă că ați trecut prin asta, cel puțin o dată, într-o situație de genul acesta. Sunt convinsă că ați auzit de foarte multe ori situații de genul acesta și v-ați întrebat: ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă? Pentru că este absurd. În literatura de specialitate se numește gaslighting. Îți face ceva și după aceea nu recunoaște și dă vina tot pe tine. Pe de altă parte, acest mecanism al gaslighting-ului este extrem de bine și de necesar de înțeles la adevărata lui valoare. El se bazează pe propria disociere a persoanei cu tulburare de personalitate. Știu că de obicei în toată zona de media gaslighting-ul este prezentat și promovat ca o acțiune conștientizată, direcționată. Există și situații în care este direcționată, la fel ca și încăpățânarea în egoismul narcisicului. Pe de altă parte, gaslighting-ul la bază, în formarea sa și în modalitatea în care este folosit predominant în marea majoritate a timpului, este inconștient. Deși de multe ori este conștient, este făcut special ca să manipuleze, special ca să
domine și ca să subjuge victima și ca să o spele pe creier. E direcționat cu acest scop. Însă este direcționat de mult mai puține ori decât este real. Decât disocierea este reală, decât uitarea în sine este reală. Un narcisic ține minte din viața lui câteva minute dintr-un an. Realmente. Ține minte numai lucrurile pe care le poate folosi. Le poate folosi în avantajul lui pentru a-l șantaja pe celălalt, pentru a-l controla pe celălalt sau pentru a specula anumite momente. Ține minte numai ce este relevant pentru supraviețuirea lui. Însă în momentul în care punem narcisicul să recunoască ceva ce a făcut, este o obligație de a se întoarce în realitate, ori narcisicul nu poate trăi în realitate. În realitate, narcisicul se dezintegrează, acea bulă pe care o are el pus în realitate se distruge, explodează, se împrăștie în mii de bucăți. El nu poate trăi cu asta. Nu poate nici măcar să încerce să o trăiască, dar rămite să o trăiască în sine. Ca atare, nu încercăm să-i băgăm mințile în cap narcisicului pentru că nu avem cui. Deși pare o bătaie de joc când face acest gaslighting, când spune tu ai făcut, tu ai zis, nu eu, nu e adevărat, ți se pare, minți. Pare efectiv o bătaie de joc pentru că este atât de infantilă, atât de stupidă, atât de absurdă, încât nu poate fi decât bătaie de joc, nu poate fi decât intenționată să producă rău. În mintea narcisicului este cât se poate de reală. În mintea lui ăsta este adevărul. Așa s-a întâmplat, așa s-au petrecut lucrurile. Subliniez acest lucru pentru că este extrem de important să înțelegeți că atunci când vorbim despre pericolul relațiilor cu narcisicul, borderline, histrionic, psihopatul, vorbim despre faptul că în afară de psihopat, narcisicul, borderline și histrionicul au o semi-conștientizare față de răul pe care îl produc. Ei văd că produc rău, dar în mintea lor acea bulă le spune că ei sunt oameni buni. O să auziți deseori, după ce a făcut un lucru extrem de rău, după ce a rănit grav pe cineva, după ce acea persoană s-a săturat, nu mai poate, este în pragul disperării, narcisicul o să spună, da, eu sunt băiat bun. Nu-i așa? Zici tu ce zici de mine, dar eu sunt un om bun. De obicei, băiat. Adică, de obicei, nu-și asumă vârsta pe care o are și chiar el față de sine vorbește ca și cum ar vorbi despre un copil. Repet, vorbesc la modul masculin, dar este valabil și pentru femei. Este în egală măsură valabil, pentru că nu este separat vis-a-vis de genul biologic. Ca atare, în mintea sa, narcisicul consideră că lucrurile rele pe care le face ca să își îndrepte nedreptatea care i s-a adus. Lumea este ostilă, este amenințătoare, este periculoasă, ceilalți nu-l înțeleg, el a făcut mărinimia din sufletul său de a băga în seamă
pe una sau pe alta, respectiv unul sau altul, dintre personajele acelea umblătoare despre care mai vorbeam anterior, le-a băgat în seamă, le-a introdus în universul lui, le-a transformat din obiecte umblătoare în ființe aproape de el. Dar pentru asta îi se cuvine submisivitate totală, că ele rămân obiecte, și îi se cuvine recunoștință eternă și umilință în fața atotputerniciei lui. Asta gândește narcisicul. Asta are în mintea sa. Ca atare, atâta timp cât el este grozav, extraordinar, singurul care există, singurul care are dreptate, el nu poate greși. Nu are cum să-și recunoască greșeala. Gaslighting-ul este semiconștientizat. Atunci când uită, se disociază complet și uită de tot, nu este gaslighting. El a încercat numai să vă bage mințile în cap. El a încercat numai să vă arate adevărul. El a încercat numai să vă pună pe calea cea dreaptă. Când își aduce aminte, dar nu poate recunoaște acest lucru, el a încercat numai să detensioneze situația. A încercat numai să scoată ce e mai bun din situația aia, aceea nasoală pe care ați creat-o dumneavoastră. La asta mă refer când spun că este structura lui așa. Nu face o proiecție de dragul de a face proiecție, nu face o proiecție dintr-o maleficitate conștientă. Psihopatul, da, însă narcisicul nu. Psihopatul știe exact ce face. Psihopatul are un eu format în care alege ce să facă. Psihopatul nu este infantil. Narcisicul, da. Narcisicul, acesta este el. Aceasta este structura lui. Această bulă plină cu fum sau cu abur. Nu este nimic concret înăuntru. Ca atare, schimbă formele, schimbă amintirile cu fiecare nouă fantezie pe care o creează. Când nu mai merge vechea fantezie, creează o fantezie nouă. Cu fiecare fantezie nouă pe care o creează, are retransformarea amintirilor, reasigură și reconstruiește toată istoria sa de viață. Dintr-o dată uită toate amintirile care au ținut de trecutul său și nu-i folosesc în fantezia grandorii și se disociază complet de restul. Nu mai există nimic altceva, iar uitarea este reală. Uitarea nu este o prefăcătorie, nu este o impresie, ci efectiv uită. Când schimbă fantezia de dragoste de la o femeie la alta, când vorbim la modul general vis-a-vis de bărbatul narcisic, și la femeie se întâmplă la fel, și la femeia narcisică se întâmplă la fel, și uită, când trece de la un partener la altul, uită complet pe celălalt. Uită că a existat, uită că au trăit 20 de ani împreună, uită că au avut copii împreună, el devine un alt om. Se îmbracă altfel, vorbește altfel, are alte povești despre istoria sa de viață, de cele mai multe ori în care fosta relație, abia dacă își aduce aminte că a existat, dar nu prea multe detalii. Proiecția folosește pentru deculpabilizare. Nu e vina lui. Ca atare, el rămâne bun în continuare. El rămâne un băiat bun în continuare. Ea rămâne o fată bună în continuare. Tocmai de aceea, de multe ori, narcisicul covert joacă rolul victimizării foarte mult. Eu am fost o fată
foarte bună, doar că am găsit un nenorocit care m-a chinuit și m-a distrus. Problema este că n-a fost unul. Problema este că au fost 4, 5, 6, 7, 8, 9 care au făcut același lucru. Pentru că, ok, se poate întâmpla pe anumite premize să existe relația toxică, să existe abuzul, să existe trăirea, să fie într-adevăr în suferință dintr-o relație toxică, însă dacă avem acest pattern de relație toxică pe mai mult de 4-5 relații, este clar că acolo nu mai avem doar o experiență nefastă, neplăcută, ci este mult mai mult decât atât și există posibilitatea să fie un narcisic covert care proiectează suferința, proiectează vinovăția, se deculpabilizează, n-a fost vina lui, n-a făcut el nimic, nu știu, habar n-am ce spui, vina mea n-a fost, e doar vina celuilalt, pentru totul. Tocmai de aceea, multe dintre persoane nici nu țin minte sau nu realizează ce au făcut ca să conducă către acea situație. De aceea, vindecarea este pe tot internetul se vorbește doar despre în vindecare trebuie să-l ierți pe abuzatorul tău. Este o prostie. Îmi pare rău că o zic atât de dur și sunt convinsă că o să deranjeze anumite persoane, dar în vindecare ierți ca să te eliberezi, însă te ierți pe tine. Abuzatorul este resemnificat, adică este demitizat, îi se ia puterea de a face rău, dar nu este iertarea lui motivul vindecării sau secretul vindecării. Secretul vindecării, punctul pe I în vindecare, punctul de la care odată atins, de acolo pe mai departe se produce vindecarea în mod ireversibil, adică definitiv, este iertarea de sine. Dar acesta este un subiect pentru o altă ediție. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.